Hei prieteni! Că vă sunt Flower. Astăzi am revenit cu alte videoclip pentru voi. Da, nu știu, astăzi o să copiem 3 vedete, adică o să vă le spun. Charli D'Amelio și Edison Ray și Adina Maria. Nu știu dacă știți. Bine, dacă aveți TikTok, bine, dacă aveți TikTok o să le știți. Prima oară vreau să golesc. Ok, am toate pline, o să șterg cred asta de băiat. Ok, hai să mergem prima oară la galerie, pentru că acolo ne-am... Dacă îmi vedeți fața, asta e, nu știu... Ok, am făcut eu... Oh my god, scuzați-mi, galerie, ok. Primul cred că o să fie Adina, pentru că am ales poze pentru că am aceleași haine. Ok. Mă scuzați dacă vedeți galeria și astea, pentru că da. Asta e, ok. Nu aici, lol. Facem un nou avatar. Ar trebui, cred că, să mă uit de o grămadă de... Bine, pielea e foarte deschisă, am văzut că... Fața, sigur, normală, normal aici. Să o facem cam așa, nu să o fac foarte mare. Am văzut că are așa un păr mai roz, rozunic. Cred că asta e bun, doar că capul... Pușorul. Piloțul mai închis. Ok, vreau să văd la haină, pentru că... Asta, nu? Așa. Bine, păpuși pun eu care vreau, că am văzut că n-are, dar pun așa. Am văzut că are un telefon în mână. Asta am văzut. Să-l pun pe acesta. Stau safe, că vreau să mă uit iarăși până... Ok, da. Pun ceva ceas la mână, cred că. Fața vreau să eu fac. Am văzut că are ochi albaștri. Să pun cu ochii ăștia pentru că sau aia normal. Să-i pun pe ăștia normal. E foarte drăguț Adina. Să punem, cred că, buzele astea, uite. Nu știu, întreb și eu. Sau nu le punem pe alea normale. Le punem așa pentru că habar n-am ce culoare are la... Punem sprâncinele astea. Stai că dacă am pus ceasul nu se mai pune. Firar. Dacă vorbesc așa îmi pare rău. Ok, cred că am gătat-o pe Adina, nu știu. Bă, nu știu. Hai să ne ducem pe un server. Dacă la mine acasă. Primit cadou casa asta. Da. O să intru pe ea. Și să pun poziția aia, știți, gen cu poze. Deci, serios, de nu arată ca Adina. Să fac o poză. Stați un pic acum astea. Dar ce culoare am? Ok. Și acum zicem să o facem pe Edison. Bine, doar că vreau să vă arăt prima oară cum a ieșit. Sau nu? Ok. În fine. Sper că va ieși ca cum o cheamă Adina. Gen, uite, asta e poza și mie așa mi se pare. Ok, hai să facem pe Charli D'Amelio. Ok. Cred că din start am părul, nu știu ce să zic. Cred că am părul din start, vreau să mă uit. De asta ziceam eu, dar nu știu. Sau ăsta? Nu, că Charli n-are breton. Asta nu e negru. Se dau mai sus, dar eu aș zice că ăsta.
Sau ăsta, doar că la noi cam... O să las pe acesta, nu știu. Ok, aveți ceva pantaloni mari? Eu cred că i-am. Scuzați dacă se aude ceva. În bluză, stați un pic să mă las. Habar n-am. Trebuie să ies de atâtea ori, îmi pare rău. Ok, o am, cred că. Bine, nu chiar așa o am. O am, stați un pic să vă arăt. Dar nu uitați să dați un like, ei. Ok, câte minute am până acum, că vreau să mă uit. Ok, 5 minute, lol. Ok, uite, o am pe asta, dar nu asta. Uite asta. Băi, așa zic că seamănă asta. Ok, Charlie, cred că are ochii căprui, așa țin eu minte. Și are, cum se numește? Oh my god, de asta. Da, mă, nu știu cum se numește. Punem pantofii ăștia pentru că are cam așa. Și are agentuță roz. Și sincer să zic că am gentuțe roz. Bine, dar nu aici am. Uite, pe asta o am. LOL! Are două, dar eu n-am cum să pun două. Să că buzele sunt prea mari și cred că e roșii buzele, nu știu. Punem sprâncenele astea. Hai, ca ce drăguț arată! Bro, de să nu spuneți voi că n-arată ca Charlie. Ok, hai să punem și poziția. Nu știu, la un perete care e lumină. Ok, dar sper că vă place. Da, nu uitați să dați un like pentru că vă zic până ce dați. Nu asta. Asta. Să o pun pe asta, că nu știu. Oh my god. Bă, dar Charlie avea și o gentuță, mamă, și era cu buzele de râs. Am trebuit să mă duc acum să fac alea cu buzele de râs. Doamne, cum arată. Mă simt ca o gălușcă, nu știu de ce. Oh my god. Am și 11% și... De fapt 10, ce să zic. Ok, hai să ștergem pozele astea. Sau, uite asta cu Adina, să o șterg. Ok, poate și asta o șterg. Ok, deci asta e poza mea din... Oh my god, nu asta. Deci asta e poza mea din Avachin versus poza cu Charlie. Bă, nu știu, mie așa mi se pare că seamănă. Părul. Dar e seamănă și bluză, atâta. Hai să facem pe drăguța de Dyson, dar vreau să șterg prima oară pozele. Sorry. Mamă, ce drăguță e Di. Oh my god, cea... E ca o regină, nu știu. Ok, am foarte multe lucruri deja. Și o să facem mai frumoase decât celelalte. Nu știu, ok, hai să vedem. Am scare un păr prins și are și o viță în față, care eu cred că l-am. Trebuie să-l găsesc prima oară. Asta? Nu știu, stai că nu mai țin minte unde l-am pus, unde-i părul. Stai. Uite asta. Ok, avea ceva bluză. Să găsesc doar bluza. Mor de unde am bluza. Ok. Nu, stai un pic, mă, că era una. Uite asta. Ok, niște blugi rupți care eu i-am.
Bine, nu știu cât de rupți, că nu sunt așa de rupți. Nu. Și o să facem buzele mari, am scriam, le are. Să le facem un pic cam așa, da? Că nu chiar așa de mari. Ok, o să punem, cred că, ochii aia normali. Sau astea. Cam așa le are Eddie. Cred că are ochii așa căprui. Da. Din câte țin eu minte, știu că nu are de-astea. Are o pire așa închisă. E așa de scumpă, Eddie, nu știu, îmi place foarte mult de ea. Uite, așa are închisă. Păpucii, cam așa are. Fără gentuța asta de pițiste, se pune așa. Eu cred că e gata, vreau să mă uit ultima oară la ea. O, are pielea mai deschisă. Și are buzele de culoarea roșie, dar mai deschisă. Gen buzele ei normale, nu știu. Nu știu, cred că să pun culoarea asta. Și poate, așa. E cea mai cute, dar... Bro, cum arată cu buzele astea. Ok, să le pun dar pe astea. Și cred că râde, nu? Dacă brace tot mai nervează copiii. Ok, lol. Cred că o să-i pun tot buzele alea cu râs, pentru că ați văzut cum arată, doamne. Și hai să ne punem jos. Poziții de pus jos. Ok, să facem și o poză, pentru că așa facem noi. Oh my god, cum arată. Ok, copilul acesta care vreau să-i dau report, nu știu, dar uitați ce mi-au scris și celule naibii eu apucat. Și în plus eu sunt tot eu Vasilica, și înseamnă că tot eu sunt mai frumoasă, file, da. Deci dacă mă mai înjurăm, deci dacă îmi zice o prostie, îi dau report și nu știu ce îi fac. Dar nu vreau, ok, în fine. Da, hai să mergem iar la galerie, pentru că avem pe frumoasa de Eddie versus bă, deci ochii seamănă ochii. De gen da, nu știu, dau să șterg avatarul pentru că e așa de ciudat, nu știu. Pentru că credeam că o să iasă mai frumos, dar soarta. Ok, și cam atât a fost pentru astăzi, dragi prieteni. Ne revedem pe data viitoare cu un alt videoclip. Bye!